Bun, în videoclipul de astăzi vom face un spawner. Voi opri până voi face spawner. Sper că ne vom revedea. Hai mergem în Nether. Nu, că în Nether nu vom avea apă. Deci mai bine în Overworld. Că ne putem folosi de apă. Bine, hai. Eu zic că aici să o facem. Că nu e mult teren. Uite, eu o fac în munte. În munte? Da. Dar va fi mai greu. Atunci, haide. Uite aici, să pun tot așa. Bă, dar nu. Da. Locul ăsta facem aici. Da, hai. Tăiem lemnul, hai. Să-l spargem. Să-l spargem. Sparge tu până stai eu. What the hell? Haide. Nu pot să sparg. Wow, nici de Adventure. Adventure. Ce-i asta? Avem ăștia să retrăvă pe asta. Da. Oameni buni, să sperăm că n-am rezolvat problema, nu pot să sparg. E vina mea. Stai, poate piatra pot. Nu pot! Nu fac centrul ăsta la mine. Olea. Ole, Am nevoie. Ce faceți? Ai beșit. Pentru că foc. Gata, a fost? Uite, ce ai făcut? Gata. Eu fac toată treaba până intre tu. Au stai lemnul, copii. Da, de pus blocuri pe? Foc, dacă vrei poți să ieși în videoclip și Bine. să intri pe lumea ta. Să poate să ieși și tu ca să ies și eu. Hai. Mai bun, vrei să... Oameni, să sperăm că am rezolvat problema. Nu! Alex, nu mai putem. Eu pot. Dacă vrei, du-te pe lumea ta. Oameni buni, cred că mă joc pe o lume de-a mea. Ia asta. Ăsta mă lasă ca să se duc cu antitacii, că... Măcar hituri, dacă pot să dau să-mi repar lucrurile. Pochi. Am să vedem. Sunt o viața ca mine, nu-i viața. Du-te de aici. Știu, oameni buni, câteva lumi spre creativ. Da, Știu. oameni buni. Eu Du-te de aici. mi-e ruș. Du-te de aici. Cum să, oameni buni, m-am în cer am murit și am revenit. Da, o căsuță în ea. Și pe aici. Mai am nica. Apropo, eu sunt o verișoară de mea aici. Pe nume Nicoleta. Nicoleta Beșineasa. Nu, glumesc. Hai că da. Mă duc la ferma de Piotru. Oameni buni, asta e ferma mea de piatră. Dau aici așa. Am făcut-o cu fratele meu. Dau așa, aștept să vină piatra. Și o împing. Și apoi să spargem. Asta e cea mai bună fermă. Dacă n-ați murat așa, e adevărat. Și în plus poți să faci un bot cu ăsta. Da, dacă îl faci pe apă. Da, îi faci un bot cu asta. Dar de fiecare așa. Fiecare în vacanța de vară, o căcat de face de mare, mări. Așa mi-am făcut eu câteva stacuri de piatră și l-am arătat. Da. Oh, da.
ta piatra. Băi, stai. Am fost și în Cum te cheamă pe YouTube? Nether. YouTube? YouTube, băi, da la mine. Ciobanu Iulie. Așa, ăsta e contul lui Alex. Duceți-vă și la el și dădeți like și subscribeți. Alright. Bum, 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 bum. Ciobanu Iulie. Am să-mi fac... Aboneze. Arată-mă așa. Acum. Mă duc să văd cât abonați. Doar 6 abonați ai. Du-te, am 6 abonați cu tine așa tine. Uite, vezi. Faci videoclipuri. Faci videoclipuri. Nicolo, unde l-ai... Oameni buni, cred că cam atât a fost și videoclipul ăsta. Sau poate nu. Mai stau pe el. Apropo, lumea asta pe Pitful. Dacă vă întrebați și cu casa asta, e a lui Alex. Dă-l-ai! Am mai tuns oaia, am mai făcut câte ceva. În baie. Nu baia. Nu, e baia. Dă-l-ai. Asta vine? Oameni buni, atât a fost și ăsta. Pa, pa.